multe steluțe, floricele albe, milioane de clopoței zglobii. Gata, ți ajunge. Vă spun sincer că se topesc în gură. Vă salut cu mare drag și sunt tare bucuroasă că sunteți din nou cu mine în bucătărie. Eu sunt Abi și astăzi vom pregăti niște fursecuri absolut delicioase și super frumoase. Știu că în fiecare zi peste 3000 de persoane noi descoperă canalul nostru. Dacă ești unul dintre ei și vei urmări rețeta până la capăt, nu uita să apeși butonul de abonare. Mă vei găsi mult mai ușor data viitoare, iar eu îți mulțumesc. Dacă poți, apasă acum butonul de like, iar dacă până la sfârșit nu te-am convins, ți-l poți lua înapoi. În sezonul sărbătorilor de iarnă îmi place să pregătesc aceste fursecuri pentru că se fac extrem de simplu și pot înfrumuseța masa de sărbătoare, însă merg la fel de bine în orice perioadă din an. Haideți să vedeți cum pregătesc eu fursecurile Linzer cu gem de smeură. Pentru această rețetă am folosit 350 g făină albă, 230 g unt cu 82% grăsime, 100 g zahăr pudră, 50 g făină de migdale, 2 gălbenușuri, o lingură esență de vanilie și un praf de sare, iar pentru umplut 280 g gem de smeură și pentru decorat deasupra zahăr pudră. Toate ingredientele sunt la temperatura camerei, așadar, în bolul unui mixer punem untul moale și zahărul pudră. Punem paleta de amestecare și pornim mixerul la viteză medie pentru aproximativ 3 minute, până se combină foarte bine untul și zahărul. Dacă nu aveți mixerul acesta, se poate face la fel de bine și cu mixerul de mână. Sper că în filmare veți putea observa următorul detaliu. Pe margini, unde nu a ajuns mixerul, compoziția a rămas închisă la culoare, iar acolo unde s-a mixat foarte bine, este deschisă la culoare și pufoasă. Așadar, curățăm foarte bine marginile și pornim mai departe. Adăugăm gălbenușurile de ou și esența de vanilie. Mixăm iarăși pentru câteva secunde, cât să se combine și acestea. Într-un bol în care am pus o sită, cernem făina albă și făina de migdale. Adăugăm și sarea și amestecăm cu untel. Adăugăm jumătate din cantitatea de făină peste amestecul de unt, ou și zahăr și mixăm. Mixăm ușor ca să nu umplem bucătăria de făină. După ce s-a încorporat prima parte de făină, adăugăm și restul. Nu amestecăm foarte mult decât atât cât începe să se formeze aluatul. Ia uitați cum arată. Și scoatem aluatul în folie alimentară. Eu de la început îl porționez în două, ca să-mi fie foarte ușor după aceea la întins. Strângem foarte bine aluatul și îl învelim în folie. Aplatizăm așa cu mâna ca să ne fie ușor după aceea la întins și la frigider. Punem la frigider pentru o oră. Dacă îl țineți prea mult la frigider, adică mai mult de o oră, vă va fi foarte greu după aceea la întins. Așa că va trebui după aceea să-l mai țineți la temperatura camerei ca să puteți să-l întindeți. Așadar, la frigider. Am scos aluatul din frigider, însă înainte de a ne apuca să-l întindem, pornim cuptorul la 170 de grade la programul cu căldură sus și jos. Am pregătit o tavă pentru cuptor cu hârtie de copt în ea, iar aici am două forme, una mai mare și una mai mică, nu știu dacă se văd, sau așa. Aceasta este mai simplă,
și se detașează partea din mijloc pentru bază și apoi pentru fața fursecurilor se pune partea aceasta mică înapoi. Pudrăm foarte bine blatul de lucru cu făină, la fel și aluatul și întindem cu sucitorul. Într-o foaie de aproximativ 3 mm grosime. Și cu formele alese decupăm fursecurile. Bineînțeles că mi s-a stricat primul. Așa arată partea de deasupra. Iar acum detașăm partea aceasta din mijloc și decupăm la fel. Trebuie să avem pereche. Resturile de aluat le adunăm din nou într-o bilă și le punem din nou la frigider. Între timp, noi continuăm cu partea cealaltă de aluat. Trebuie să aveți grijă ca acest aluat să fie mereu rece. Aluatul rămas nu trebuie frământat cu făină în exces, deoarece devine sfărămicios. Coacem la 170 de grade la programul cu căldură sus și jos pentru 10-15 minute. Trebuie să le cam păzim, pentru că după 10 minute încep să se ardă. Așa că nu avem nevoie să se ardă, ci atunci când încep să devină aurii pe margine, le scoatem. Ok. Iar noi continuăm. Așa arată la mine după 10 minute. Au început deja să se ardă. Le lăsăm la răcit complet în tavă pentru că sunt moi și foarte fragile. Pe măsură ce se răcesc, acestea se întăresc. N-are nimic. Lasă că le pudrăm cu zahăr și le facem albe. Tot 10 minute, însă s-au copt un pic mai mult. Pe acestea le-am lăsat 8 minute și tot unele s-au mai ars. Mie nu-mi plac așa colorate. Îmi plac să rămână așa albe. Și ultima tavă. Tăviță, de fapt. Și ultima tăviță este gata. Ia uite ce drăguțe sunt astea! Mamă, astea se vor mânca cel mai fain. Suntem gata de ultimul pas. Cu ajutorul unei site, punem zahăr pudră în ea și pudrăm fețele fursecurilor. Ce frumos arată! Zici că nins pe stele! Ah, ce dragi îmi sunt! Păcat că n-avem și noi zăpadă, dar poate o să vină și zăpada. Și la final le umplem cu gem. Punem foarte puțin gem și apoi, cu grijă, punem cât un căpăcel. Și așa trebuie să arate la final. Bine, acum fug, pentru că gemul între timp se întărește. Le așezăm frumos și mai așteptăm până trebuie să le mâncăm. Ce drăguțe sunt! Nu umplem cu gem până pe margine, pentru că altfel o să iasă. Tu de unde vii, steluță de zăpadă, de unde ai veșmânt așa frumos? Toți copiii
Vesele astăzi vin să vadă cum ai înflorit de minunat. Din aceste cantități ies aproximativ 57 de fursecuri. Atâtea mi-au ieșit mie. Din acestea mi-au ieșit 50, iar steluțe 7. În funcție de mărimea formei alese de voi, vă ies mai multe sau mai puține. A venit momentul mult așteptat să gustăm aceste minunății. Vă spun sincer că se topesc în gură. Dar totuși, hai să luăm unul ca să vă spun cum e. Este atât de fraged și atât de bun. Bineînțeles că sunt bune după ce stau câteva ore într-un loc răcoros și uscat. Am stricat o steluță, dar e atât de bună. Arată atât de bine, sunt atât de fragede și de gustoase și sunt convinsă că vă veți încânta musafirii și familia cu aceste minunății. Sper că v-am convins că este o rețetă ușoară și un desert potrivit pentru orice ocazie. Vă mulțumesc tuturor celor care ați apăsat butonul de abonare, eu sper că nu v-ați luat like-ul înapoi, iar dacă v-a plăcut, distribuiți acest video tuturor. Încă ceva, fursecurile cu gem de zmeură au alt gust atunci când le pregătești cu plăcere și le savurezi cu cei dragi. Vă doresc să aveți parte de multă bucurie și spor în bucătărie. La revedere! Vreau să formez 2 coci. Aruncă și tu asta. Coacem la 180 de grade la programul cu căldură sus și jos. 170. Da, 170. Mii de steluțe, floricele albe, milioane de clopoței sclopii, în palmele iubirii voastre calde, se topesc de parcă nici n-ar fi. Tu de unde vii, steluță de zăpadă, de unde ai veșmânt așa frumos? Toți copiii vesel astăzi vin să vadă cum ai înflorit. Nu mai știu cuvintele. Oh! Oh! Ce-am stricat milioana mea de steluță!